mănânce decât să tăie tu noi, mai bine o la duci. Stați numiți în manda voastră, că suntem de buni, tânărul nu ne primește în spitalul de nebuni. Frații mei, zulei, dar nu-i lasă vă mănânce, decât să tăie tu noi, mai bine o la duci. Stați numiți în manda voastră, că nu suntem de buni, tânărul nu ne primește în spitalul de nebuni. Frații mei sunt fără mine viața și sufletul și decât să știi la greu, mai bine să sufăr eu. Pentru mine ar muri fără să se mai gândesc, asta înseamnă apropiere și udere să rățească. Înjurați-mă pe mine dacă aveți ceva cu ei, dar din dură și în dură ce pula frații mei, dar dacă citați cu ei și aveți carne din oase, atunci să faci fără șmecherie, dați cu mine de bile. Frații mei sunt lei, dar nu-i lasă mă mănânce decât să tăie cu noi, mai bine o oasă dulce. Dacă aveți un mândru, că pe toți suntem de buni, că ne rog nu ne primește în spitalul de nebuni. Frații mei sunt lei, dar nu-i lasă mă mănânce decât să tăie cu noi, mai bine o oasă dulce. Stați cu minții în bata voastră, că pe toți suntem de buni, că ne rog nu ne primește